Bun regăsit, dragii mei prieteni! Astăzi, 26 iulie 2024. Bine v-am regăsit la un nou material de astăzi. Astăzi vom face un vlog anume despre o rețetă foarte frumoasă și o rețetă foarte bună pentru noi, ca să nu mâncăm atât de mult carne, ci este vorba de sarmale de post. Sarmale de post vom începe pentru că deja începe postul Sfintei Maria, da? Ne apropiem de acea sărbătoare foarte frumoasă, după cum știți și dumneavoastră, dragii mei prieteni, aici pe canalul meu de YouTube, Andu George, ca de fiecare dată vă prezint noi vloguri frumoase, noi materiale alături de dumneavoastră, bineînțeles, și vă mulțumesc tuturor care v-ați abonat pe canalul meu și vă veți mai abona în continuare. Mulțumesc pentru aprecieri, mulțumesc pentru like-uri, mulțumesc pentru comentarii foarte frumoase și totodată vă mulțumesc tuturor care sunteți alături de mine. Da? Astăzi vreau să facem o rețetă foarte bună, deci vom face sarmale de post. E simplu. Nu o să facem o grămadă, dar e simplu. Tot ce este nevoie să ai: ceapă, morcovi, varza o vom pune la opărit, da? După cum știți. Aici am pus apă, am pus orezul în apă ca să pot să spăl orezul, da? Și este foarte ușor de făcut. Nu e greu. Avem, ca de obicei, și bulion, da? Avem și mărar. Vom pune la final de tot în conținutul sarmalelor și un ou ca să poate să lege, da? E simplu. Și să nu stăm mult la vorbă și să trecem la treabă. Deja varza a început să se opărască, da? Și trebuie să desfacem fiecare foaie după cum ne cere, da? Și focul este foarte important să îl aveți la mic, să nu fie mare focul, da? Deci trebuie să avem mare grijă să nu se rupă foile, pentru că dacă s-au rupt foile, n-am făcut absolut nimic, da? Bun. În continuare vom curăța. O să vă dau să vedeți și dumneavoastră ceea ce muncesc eu aici. Este foarte simplu de făcut. Focul să fie la încet, să nu fie tare focul, da? Pentru că nu trebuie să ne grăbim, ușor, da? Am terminat morcovii de curățat.
Acum vom curăța ceapa. Deci, așa trebuie să fie ceapa, da? Da? Curat, frumos, lejer, nu trebuie să ne grăbim, că nu ne grăbește nimeni, dragii mei prieteni. Aici, pe canalul meu de YouTube, Sinceritate, așa după cum v-am promis, că am să vă fac și rețete bune, doar că trebuie și dumneavoastră un pic de efort să vă abonați pe canalul meu de YouTube, pentru că așa voi crește ușor, ușor și poate v-am spus, da, că mai târziu e să facem și o comunitate cu noi membri ai canalului meu de YouTube, dar este de lucru, da? Trebuie să muncim, dragii mei. Pentru că știți cum e, fără muncă nu se poate. Ca orice gospodar, vă dați seama. Acum vom spăla legumele. Vom spăla și masa. Curată, ca să putem tăia legumele, da? Este foarte simplu. V-am spus, nu trebuie să vă grăbiți, nu absolut nimic, pentru că graba strică treaba, da? Am spălat și legumele, da? Totdeauna este bine să spălăm legumele, pentru că nu poți să știi ce se întâmplă. Și eu pe treaba asta nu mă bazez. Trebuie să spălăm legumele, pentru că legumele sunt foarte importante, dragii mei prieteni. Și este bine și pentru noi să mâncăm sănătos. După cum știți, ulei n-am să pun foarte mult, pentru că eu cam evit uleiul, pentru că am început să am și eu o dietă normală. Fac și eu un pic de sport dimineața și mai spre după amiază. Cât de mult apă plată este foarte indicat pentru toată lumea. Apa plată. Așa.
Vă aduceți aminte cum făceau bunicele, mamele, bunicii? Făceau sarmale la Tuci, la țară. Alea sunt foarte bune, mai ales să pui și șuncă. E fenomenal, dragii mei prieteni. Așa. Și acum o să tăiem legumele ușor, ușor și le vom transporta pentru a căli un pic ceapa și nu foarte mult. Este foarte indicat să nu călim foarte mult ceapa, pentru că ceapa și morcovii în momentul călirii își lasă o aromă fenomenală, un gust fabulos și totodată își schimbă un alt fel de miros atunci când lași direct în fierbere, mai mult decât în prăjală. Mă înțelegeți, prieteni? Nu trebuie să prăjiți ceapa, să o ardeți. Da? Deci, mare grijă. O să mă întrebați, tu prăjești ceapa? Da. Lasă acolo să fie călită, că e bună. Dumneavoastră faceți cum doriți. Dacă vreți, o căliți un pic, dacă nu, cum doriți. Eu aș prefera mai bine să călesc un pic ceapa, pentru că să dea un pic și de gust la sarmale și e foarte bun, dragilor. Vreau să-mi scrieți în comentarii cum sunteți și dumneavoastră și dacă sunteți bine, dacă sunteți sănătoși, familia dumneavoastră, copiii, dacă sunt bine, și vă doresc tuturor numai bine și sănătate, dragilor, să aveți și un weekend liniștit în familie, alături de cei dragi. Și sper că acest videoclip să vă rămână în sufletele dumneavoastră, dragilor, și să vedeți și voi cum se fac sarmalele. O să muncim frumos, ca lumea, curat, da? Așa. Mai amestecăm și la varză. Așa. Bine, eu o să doar să pregătesc pe ele, dar nu o să stăm foarte mult aici ca să stăm să le și fierbem, că nu avem cum, dragilor. Dar o să vă arăt așa cum se fac, cum se face pregătirea sarmalelor de post. Da? Este foarte bun și mie îmi plac foarte mult. Se mănâncă cu
Cine dorește și poftește, cu ardei iute, cu smântână. Cine dorește și poftește. Mie unul să știți că îmi plac foarte mult sarmalele de post. Prefer mai bine să mănânc sarmale de post decât cu carne. Carnea evit cât de cât. Cel puțin eu. Așa, dragii mei prieteni. Acum, ce o să facem? O să radem morcovii, da? Următoarea procedură. Așa. Așa, dragilor. Și revenim un pic mai târziu. Da? Revenim. Bun. Și am revenit. Aici vreau să vă arăt. Aici se călește ceapa morcovii. Da? Toate ingredientele vor veni aici și la final vom adăuga orezul, după cum vedeți aici, da? Avem și mărar, ou, da? Pentru legarea aluatului, foi de dafin, bulion și așa mai departe. Și după cum vedeți, aici se călește aluatul pentru sarmale, da? E foarte simplu, da? Și revenim. Așa că, dragilor, am revenit. Aici vom sparge ou pentru legarea aluatului. Și vom amesteca aici în aluat. Da? Ca să lege tot aluatul, da? Mamă, ce bun iese! Am făcut un aluat, dragii mei prieteni, foarte bun. Știu că și dumneavoastră vreți să gustați. Ia uitați-vă aici cum arată. Vedeți? Aici este aluatul pentru sarmale. Aici sunt foile, după cum vedeți. Și procedura va urma să facem. Da? Nu lipsește din bucătăria noastră, ca de obicei, foi de dafin. Pentru că fără foi de dafin n-are niciun farmec, sarmalele. Da? Acum vom curăța lingurița. Nu fie nimic, nu lăsăm nimic pe lingură. Așa. Vom pune un pic și de piper.
Mamă, dacă ați ști ce bune sunt, foarte bune. O să iasă la fierbere, mă refer. Între timp o să scoatem și varza. Ne spălăm bine pe mâini și trecem la treabă. Nu? Prieteni, ce ziceți? Oprim focul. Scoatem varza ca să nu se rupă. V-am spus, nu trebuie să vă grăbiți pentru că v-am spus, graba strică treaba. Mai bine faci ușor, încet și nu te grăbește nimeni. Nu? Prieteni, voi ce ziceți? Nu este mai bine să faci ușor? Imediat mă duc după oala mare. Aici vom pune sarmalele, înțelegi? Mie mai îmi place să mai și glumesc cu dumneavoastră, aici în sinceritate, dragilor. Așa, bun. Acum, aici în oala asta, aici, o să tai varza de jos, da? Nu ne apucăm de sarmale până ce terminăm de pus de jos, da? Și acum vom tăia mărunt varza ca să fie pusă de jos, să nu se prindă varza, da? V-am spus, nu trebuie să vă grăbiți, că nu vă grăbește nimeni, da? Ușor, relax, da? Cine vă grăbește? Nimeni. Înțelegi? Așa.
Așa, dragilor. Bun. Stați un pic să opresc și notificările astea, că mă enervează notificările. Și eu când văd notificările astea, nu-mi plac. Așa. Bun. E simplu, da? Aici avem mărar, bețe, unde le vom pune aici jos, da? Este foarte ușor. Aici vom pune mărar tăiat. Da? Vine bulionul. Da? Ne spălăm pe mâini. Vom adăuga foi de dafin. Da? Foi de dafin. Am pus un pic de piper, nu mult. Să aibă gust. Da? E simplu. Și să trecem la treabă. Nu? Ce ziceți? Hai să vedem. Las 2 secunde. Aici apa. Asta arde. Și uitați. Astea sunt salmanele, da? După cum se vede. Ce ziceți? Vă plac? Vă pup, oameni frumoși. Și așa vom face cu fiecare salmaua, da? Dragilor, eu sper că v-a plăcut acest vlog. Sper să